Bine v-am găsit, prieteni! Hai să vedem pe acest caz concret cum se pot rezolva colțurile folosind metoda mai sus menționată. Deci, cum v-am mai spus, cum v-am zis, am scris în descriere, deci șirul meu este UP LB OF RE. Deci RE este un colț care trebuie pur și simplu orientat. Este la locul lui, cum observați, dar îl vom rezolva folosind aceeași metodă, fără să ne complicăm cu orientare și alte de-astea. Deci, facem U este F' și facem F la loc. Da? Apoi P este D' și facem D. Următoarea literă este L, care este deja în buffer. Da? Apoi este B, este R, D', R'. Apoi avem O, care este D', R', D. Apoi avem F, care este F2, D. Deci avem D', F2 și observăm că a mai rămas RE, adică facem F2, R2 și acum E, care este F', D. D' și F. Și observăm că avem cubul complet rezolvat.